Pasărea sufletului meu este vulturul. Cred că această pasăre mă reprezintă deoarece vulturul este considerat simbol al puterii. Vulturul este numit împăratul păsărilor deoarece este cea mai mare pasăre zburătoare din lume. În tezaur getodacelor, de la Pietroasele și Apahida, gemeni divini, Apolon și Diana, sunt simbolizați de câte doi vulturi identici. Așadar, în cultura tracelor, vulturul este pasărea sacră. La români, vulturul este un simbol al forței și a voiniciei. Vulturul zboară la cele mai înalte altitudini pentru a-și prinde prada. La fel și eu muncesc în fiecare zi pentru scopurile și visurile mele. Sunt o persoană perseverentă și puternică, la fel ca un vultur. La fel și eu doresc să ajung la cele mai înalte culmi. Vulturul are puterea intuiției, creativității și poate vedea adevărurile ascunse. Ca vechi simbol, vulturul a fost asociat cu soarele. Grecii antici îl vedeau ca emblema lui Zeus și ca cel mai mare zeu printre druizi. Pentru cei care luptau pentru libertate, abilitatea vulturului de a zbura sus până în vârful munților l-a asociat cu un spirit liber. În miturile și legendele, vulturul reprezintă zeul soare, care simbolizează lumina și puterea focului ca element. Încă un argument care arată că vulturul este pasărea sufletului meu. De mic copil, elementul focului a fost simpatizat de mine foarte mult, atât de mult încât aș putea spune că deja mă reprezintă. Adesea perceput ca vânător suprem al aerului, vulturul a fost folosit ca simbol pentru lideri, împărați și războinici, reprezentând tot ce este nobel. În legendele nordice, pasărea este asociată cu zeul Odin, datorită înțelepciunii sale. Grecii și persanii au consacrat vulturul soarelui. Cultura indienilor nativi americani a reprezentat vulturul ca pasărea tunetului. Pasărea de pradă supremă, vulturul a fost perceput ca rege al cerului. În America de Nord era un obicei de a ține în mână o pană de vultur atunci când rosteai o rugăciune sau în consiliile indienilor. Astfel, te puteai aștepta ca persoana respectivă să spună adevărul. El mai era numit cel care aduce soarele. Era simbolizat ca vulturul ale cărui aripi deschise au creat ziua, iar închise au creat noaptea. Dacă facem trimitere la eroii operei Păsările tinereții noastre, pasărea mea are unele caracteristici asemănătoare cu păsările sufletelor lor. La fel ca costârcii și vulturul își formează o familie, construiesc cuib împreună, femeia crește puii, are grijă de ei, îi hrănește și îi apără. Venind la ciocărliile lui Pavel, vulturul zboară la fel de sus ca ciocărliile, mult mai sus ca ciocărliile, dar diferența dintre ciocărlii și vultur, pe lângă deosebirile fizice evidente, vulturul nu este o pasăre adaptată cu omul. Vulturul fiind o pasăre care își face cuib la înălțimi mari, acolo unde omul nu ajunge. Ceea ce m-a impresionat mai mult la vulturi și ceea ce m-a făcut să iubesc aceste păsări, o expune acum. Vulturul pleșuv trăiește 70 de ani, dar ca să ajungă la această vârstă, trebuie să ia o decizie grea. Pe la vârsta de 40 de ani, unghiile sale lungi și flexibile nu mai sunt în stare să-i care prada. Ciocul lung și ascuțit îi se încovaie. Aripile grele îmbătrânite de la ani și de la grosimea penelor îi înfrânează și obosesc mușchii peptului, îngreunându-i zborul. Și atunci vulturul are două opțiuni: să moară sau să se transforme. Procesul de transformare îi cere vulturului să zboare pe un vârf de munte. Acolo el își lovește în continuu ciocul încovoiat pe stâncă până când acesta se rupe. După ce acesta se regenerează, cu ciocul cel nou își spulge unghiile. După ce noile unghii apar, cu ele începe să își smulgă penele îmbătrânite. Astfel, după 5 luni, vulturul pleșuv își reia faimosul zbor pentru care a fost creat și pentru care trăiește încă 30 de ani. Putem observa eforturile prin care trece vulturul pentru a căpăta o formă mai bună, câte sacrificii și câtă durere suferă în timp îndelungat pentru a ajunge la această formă. Acest tip de viață este susținut de către mine, deoarece susțin că numai cu eforturi și cu sacrificii pot ajunge unde mi-am propus. Ei bine, acestea sunt motivele pentru care vulturul este pasărea sufletului meu.